Știu. Și poate el este mai protector. Și el ar face orice. Fac orice. Ca să o protejeze pe Cristiana. Fac orice. Da, normal, eu te cred pentru că am văzut. Hai să vedem ce ar face. Mireasă pentru fiul meu. Ce poate fi mai distractiv decât o bătaie cu baloane? Păi o bătaie cu baloane pline cu apă. Mamă, dai apă în el. Dai! Să moară Nicolet. Păcat că nu toată lumea asista la spectacol. N-ai voie să intri peste mine. Mamă, frate! Bă, dar ce bolnave sunteți să moară, mă! Vă mâncă în c***, dacă mă udați, mă bag cu capul în ghivet. Să moară Nicolet, să vezi ce vede. M-a faultat să vină medicul. Ce-am dat? Băi, spate-ți peretele. Bă, stați-mă cu miscoarea, mă. Păi să nu mai arunci nici ele. Gata, terminați-vă. Vezi că nu mă jucam cu tine, dar nu te mai băga în seama. Mora, bă, ce faci? O încerci prosteală pe față? Eram afară, Mariane, nu în casă, eram afară. O încerci cu mine, Simona? Nu încerc deloc, eram afară. Mi-ai piciorul în balonul tău, s-a-mi dat. Dar să-mi l-am venit la urechea ta, da? Păi, dar să vezi cum îți face ce la urechea. Dar îți face d-a cu pe cap scârțeala asta. Să în sus, ia-te cu ursul de braț, pupați-vă. Eu știu, faceți altceva. Aude-o pe a mea cum a apucat-o mixer. E gata ce cât o freci. Stai, domne! Cât o freci acolo. Prea că tu. Te-ai găsit tu să... Da, domne, m-am găsit. Da, ea oricum mă să găsește tot timpul. Vă doarme, Cristiana? Păi și de ce nu spui omului Dumnezeu așa? Păi trebuie să vă zic vouă. Păi și atunci de ce... Important e să fie liniște. Mireasă pentru fiul meu. Deci eu zic că, eu așa cred, Marian, că toată casa a complotat așa împotriva ta, pe cuvânt, eu așa cred. Eu cred că s-au vorbit dinainte. Și eu cred la fel. Ba se spărgeau baloanele, ba erau scârțite baloanele, ba mixerul. Mergea. Ba, aspiratorul a fost aspirator? Nu, n-a fost. Pe măsură ce încercai și să faci liniște, să se liniștească, să doarmă Cristiana cât mai bine, parcă mai tare. Mai tare. Nu ne-a spus că dacă ne spunea, nu mai făceam bălăgie. Nu știam că doar. Păi suna urât așa, băi, doar vinea și ne spunea să nu mai facem. Fiind la comun aici, nu, chiar nu-mi place să zic, vezi că doar ne sina și venea la noi și tot timpul ne zicea că te-i ceva. Te-a apucat hărnicia chiar atunci. Vorba lui Andrei, ia gătește tot timpul. Păi nu, că el ne mai tachinează așa și de-aia am crezut că face glume. Da. Și voi vroiați să-l provocați așa pe Maria? Păi că voi nu înțelegeați ce are. Păi, da, tocmă, da. Păi nu că e așa, fac mai tot timpul să provoc, dar ele nu știau că el chiar zice serios că eu dormeam și ele tot continuau, el la fel. Dar nu ne-a zis, tocmai la sfârșit ne-am dat seama. Când l-am întrebat eu, de ce faci așa? Adică nu ați ajuns să vă cunoașteți cât de cât, că eu mi-am dat seama că e destul de nervos. Păi nu, pe Maria n-ai gând să... Nu știu când e serios, când e... Nu că așa mă tot timpul, e și în glumă vorbește serios. A, da? Nu, atunci. Ei, el e glume, da. Mi se deschisese așa cu baloanele. Deci nu se poate impune, am înțeles. Nu, dar ne mai sperie așa de când să nu mă impun, da. Unde te-ai impus? Păi, dar are rost cu ele să mă impun. Deci, ia, Cătăr, nu se poate impune. Ba, mă impun, dacă vreau cu adevărat, mă impun, dar nu. Dacă tu acum ești nervos, am se pare. Sunt calm. Ești calm. Moment. Am înțeles. După 6 luni de zile. Băteam niște frișcă. Niște frișcă? Doamne, frișcă făcea. M-a rugat Laura atunci să-i fac apucat o exact cafea. Dar de ce nu ne-ai spus? Iubita mea doarme, soția mea, viitoarea mea soție doarme. Liniște! Da, doamna Andreea, dar fiind la comun, fiecare face ce vrea aici. Da, fiecare face ce vrea, n-avea. Așa mai bine le cer puțin și o să tacă din gură decât să... Păi cum, așa fără niciun motiv? Fără niciun motiv. Așa, dintr-o dată, liniște. De ce? Trebuia să le dai un motiv. Mai bine le spuneai și gata, se oprea. Păi nu, dar mă deranjează și pe mine balonele. Scurs, scurs, scurs toată ziua. Scurs, scurs, scurs. Și iată, de-aia n-are ursul coadă, că de fapt pe tine te deranja. Nu pe mine, vreau să doarmă Tina, că o durea și măseaua. Dar mă deranjeau și pe mine. Da. În același timp. Doamnelor, domnilor, lămă